Pentru toate neconformitățile constatate, inspectorii de muncă au dispus 194 de măsuri de remediere și au aplicat 104 sancțiuni contravenționale, din care pentru deficiențele mai puțin grave au aplicat 95 de avertismente. Valoarea sancțiunilor aplicate de inspectorii de muncă au fost de 94.000 de lei. În luna decembrie, inspectorii de muncă au efectuat acțiuni mixte de control, atât în domeniul relațiilor de muncă, cât și al securității și sănătății muncă, la peste 200 de agenți economici din Dolj. Pentru neconformitățile constatate, au dispus 194 de măsuri de remediere și au aplicat 104 sancțiuni contravenționale, din care, pentru deficiențele mai puțin grave, 95 au fost avertismente. Totodată au fost depistați doi agenți economici pentru care desfășurau activitate fără a avea întocmite forme contracte individuale de muncă, trei persoane. Aceștia au fost sancționați cu amenzi în valoare de 60.000 de lei. Toate cele trei cazuri au fost în domeniul construcțiilor. Principalele deficiențe constatate și sancționate de inspectorii de muncă au fost nerespectarea datei de plată a drepturilor salariale stipulate în contractele individuale de muncă, nerespectarea reglementărilor legate cu privire la timpul de muncă, timpul de odihnă și repausul săptămânal, dar și nepurtarea echipamentelor individuale de protecție corespunzător riscurilor de accidentare.